Bună seara tuturor! Astăzi vom vorbi despre beneficiile utilizării uleiurilor esențiale pentru îngrijirea personală și despre cum să folosiți uleiurile esențiale pentru piele, pentru păr, pentru îngrijirea orală și multe alte nevoi de igienă. Indiferent dacă sunteți deja un utilizator al uleiurilor esențiale sau abia la început, încorporarea lor în rutina zilnică de îngrijire, de înfrumusețare sau de igienă este o modalitate ușoară și minunată de a folosi aceste daruri ale pământului. Pe parcursul acestei serii am să vă rog să-mi scrieți în chat ce anume folosiți voi și cum v-a ajutat în igiena voastră zilnică. De mulți ani, dragii mei, uleiurile esențiale sunt recunoscute pentru caracteristicile lor de înfrumusețare și de curățare. Proprietățile lor chimice unice fac din aceste uleiuri o soluție ideală pentru igiena de zi cu zi. De la curățarea și înfrumusețarea pielii, la promovarea unui păl moale și sănătos, dar cu toate ne dorim acest lucru, până la menținerea dinților curați, uleiurile esențiale sunt foarte utile pentru igiena noastră personală. Și de asemenea, zic eu, este și o alternativă sigură și naturală la, la alte produse de igienă. În plus, de fiecare dată când folosești un ulei esențial în rutina ta de igienă, vei avea plăcerea suplimentară de a te bucura de aroma minunată al acestui ulei și de beneficiile aromatice pe care le deține. De ce să folosești uleiul esențial? S-ar putea să vă întrebați de ce aș vrea să folosesc uleiul esențial în locul altor produse de igienă. Deși există multe motive pentru a include uleiurile esențiale în rutina ta zilnică, este important de reținut că acestea ne oferă beneficii unice și care nu sunt întotdeauna disponibile în produsele de igienă. După cum s-a discutat, uleiurile esențiale au multe beneficii pe care produsele de igienă obișnuite nu ni le oferă întotdeauna. Acest grafic ne oferă o perspectivă asupra modului în care uleiurile esențiale diferă de alte produse de igienă disponibile astăzi pe piață. Uleiurile esențiale au ingrediente naturale din surse pure, în timp ce multe produse de igienă de pe piață au ingrediente sintetice sau misterioase. Dacă doriți să aveți liniște sufletească cu privire la ceea ce puneți pe sau în corpul dumneavoastră, folosirea uleiurilor de înaltă calitate vă va liniști mintea și sigur că da și corpul. Așa cum știm, uleiurile doTERRA sunt luate din surse pure, precum copaci, plante, fructe și trec printr-un proces riguros de testare pentru a le asigura siguranța. Uleiurile sunt tari, sunt puternice și vom folosi în cantități mici, în timp ce alte produse de igienă necesită un mai mult produs pentru a obține efectul dorit. Dacă, de exemplu, deschidem capacul unei sticle de ulei esențial și inhalăm parfumul, vom experimenta instantaneu cât sunt de tari și de puternice. Și pentru că sunt atât de puternice, ele sunt foarte utile pentru igiena personală. Uleiurile esențiale, de asemenea, oferă o modalitate naturală de a ne îngriji corpul și, evident, ajungem din nou la acei compuși sintetici pe care nu îi dorim în viața noastră și pe pielea noastră. Indiferent de vârstă sau tipul de piele, îngrijirea acesteia este probabil o parte integrantă a rutinii noastre zilnice. Și menținerea unei pieli curate și sănătoase este o parte importantă a unei igieni bune, iar utilizarea uleiurilor în timpul ritualurilor zilnice de îngrijire a pielii vă poate ajuta să vă susțineți tipul de ten pe care îl doriți. Există mai multe proprietăți care fac uleiuri esențiale utile pentru piele, respectiv de proprietăți de curățare, de calmare, proprietăți de hrănire. Fiecare ulei esențial are propriul său set de constituenți. Aici avem uleiurile folosite pentru piele, constituenți unici care conferă uleiului beneficii specifice. Multe uleiuri au proprietăți de curățare, de purificare datorită compușilor chimici, ceea ce le face utile pentru menținerea pielii curate.
Alte uleiuri sunt liniștitoare, calmante, pot fi utilizate local pe piele sau pentru a ajuta la calmarea iritațiilor sau opetelor ocazionale ale pielii. Sunt uleiuri care au proprietăți de hrănire și hidratare, tonifiere a pielii. Indiferent de nevoile noastre, cu siguranță natura unică a uleiurilor esențiale vine și ne ajută să ne îngrijim pielea într-un mod personal. Aici avem tipurile de ten, uscat, ten normal, ten uleios, ten cu coșuri, ten matur și ce uleiuri ar trebui să folosim. Bun. Bun. Așa, deoarece pielea este o parte atât de sensibilă și de delicată a corpului nostru, este important să fim conștienți de câteva instrucțiuni înainte de a încorpora uleiurile în rutina noastră de îngrijire a pielii. Respectiv, utilizarea topică, după cum am menționat, ar trebui să verificăm întotdeauna dacă uleiul a fost aprobat pentru utilizare topică. Și atunci citim cu atenție ambalajul și eticheta. Să vedem dacă produsul este un sigur pentru utilizare topică și locală. Apoi, diluarea. Odată ce am stabilit că uleiul se poate utiliza topic, ne gândim totuși să diluăm dacă avem pielea sensibilă sau dacă utilizăm un ulei cu o chimie foarte puternică, cum sunt fenolii, de exemplu, să diluăm cu ulei purtător, de exemplu, știm foarte bine, la Doter avem uleiul fracționat de cocos sau orice altă ulei de jojoba, de migdale sau de altele. Dacă avem piele sensibilă, este o idee bună să diluăm uleiul esențial înainte de a-l aplica pe piele, permițându-ne de asemenea să experimentăm efecte de înfrumusețare ale uleiului. Unii oameni se tem că diluarea unui ulei va reduce eficacitatea acestuia. Dimpotrivă, combinarea cu un ulei purtător îi crește eficiența pentru că îi crește absorpția la nivelul pielii și atunci avem reacții pe o perioadă mai lungă de timp. Apoi este vorba de utilizarea topică la copii, deoarece pielea copilului este delicată și sensibilă. Este important, dragii mei, să modificăm metodele de aplicare înainte de a utiliza uleiuri esențiale, adică avem un tabel cu diluție conform vârstei. Când folosim uleiurile pe copii, este întotdeauna o idee bună să diluăm și să vă amintiți să o să aveți nevoie de mai puțin ulei pentru un copil decât pentru un adult. Apoi, de evitat expunerea la soare sau ultraviolete, este important să fim conștienți de faptul că unele uleiuri, în special ulei de citrice, pot provoca iritații ale pielii când sunt expuse la soare sau la lumini ultraviolete. Când aplicăm uleiuri cum ar fi bergamota sau grefui pe piele, asigurați-vă că evitați expunerea la soare sau la lumini ultraviolete pentru patrule de bronzat până la 12 ore după aplicarea uleiului. O modalitate ușoară de a evita acest tip de iritații este să aplicați uleiul noaptea, permițând să acționeze pe piele în timp ce dormiți și apoi să îl spălați dimineața. Apoi vorbim de diluție întotdeauna, așa cum am menționat, ar trebui să diluăm ce din gama fenolilor, respectiv casia, scorțișoară, cuișoare, chimen, mușcată, oregano și cimbru, ar trebui întotdeauna diluate înainte de utilizare topică, datorită faptului că sunt ulei fierbinți și s-ar putea să ardă pielea. Bine. Deoarece există o varietate atât de mare de uleiuri esențiale, există nenumărate modalități de a folosi uleiurile pentru beneficiile pielii. Deși au multe modalități de aplicare, uleiurile sunt cele mai utile pentru curățarea pielii, pentru calmarea petelor, a imperfecțiunilor și sigur că ne dorim să avem un ten sănătos și strălucitor. Dacă dorim să utilizăm ulei esențial pentru a curăța pielea, luăm în considerare să adăugăm câteva picături dintr-un ulei care conține proprietăți de purificare în demachiantul zilnic, de exemplu, sau în crema hidratantă sau în loțiune. Chiar și câteva picături de ulei esențial pot adăuga beneficii semnificative acestor produse de îngrijire a pielii pe care le folosim deja.
De asemenea, putem aplica ulei esențial direct pe față, după spălarea feței, evident, folosind un dis de machian sau un tampon de bumbac pentru o aplicare delicată. Nu uitați, repet, unele uleiuri esențiale trebuie diluate înainte de a fi aplicate pe față, mai ales dacă aveți pielea sensibilă. Pentru utilizarea uleiului pentru a calma petele sau imperfecțiunile ocazionale, să aplicăm pur și simplu o cantitate mică de ulei pe zona afectată și să ne amintim încă o dată că este nevoie de mai puțin ulei când e vorba de aplicare directă. Apoi, pe lângă curățarea pielii și reducerea petelor, uleiurile ne pot ajuta în îmbunătățirea aspectului general a tenului. În timp ce introducem una sau două picături în produsele de îngrijire ale pielii, sigur că dacă aveți Doterra, cu atât mai bine, este o modalitate foarte utilă de a ne îmbunătăți tenul și de a face, să spunem așa, propriul spa acasă. Și să luăm în considerare adăugarea de uleiuri în diverse tratamente pentru piele, cum ar fi măști sau exfoliante sau tratamente faciale pe care putem să le incorporăm. Bun. Iată aici aveți o rețetă de exfoliant și am să vă rog să-i faceți poză sau să o notați. 100 de grame de zahăr brun, 120 de mililitri de ulei fracționat de cocos, 10 picături ulei de lime și 5 picături de ghimbir. Se combină zahărul brun cu uleiul de cocos fracționat și cu uleiul esențiale într-un vas de mărime medie și se amestecă. Aplicăm pe mâini, pe brațe, pe picioare, pe tălpi și frecăm până zahărul se dizolvă. Clătiți cu apă caldă, uscați și o să aveți cea mai fină piele ca de bebeluș. Asta garantat. Iar dacă, nu știu, n-aveți chef să faceți acest exfoliant, să știți că Doterra are exfoliant absolut minunat și chiar vă rog cei care îl folosiți să îmi scrieți în chat despre el. Eu sunt extrem de încântată și sunt fan 100% forever a ceea ce înseamnă gama de spa și scrub-ul, respectiv untul de corp. Bună! Pe lângă utilizarea uleiurilor esențiale și individuale în rutina de îngrijire a pielii, putem accesa și beneficiile uleiurilor esențiale pentru piele, folosind produse de îngrijire ale pielii, care conțin deja uleiuri esențiale. Doterra are mai multe colecții și produse de îngrijire a pielii, care folosesc uleiuri esențiale pure și unele dintre cele mai bune extracte și ingrediente de pe pământ pentru a ajuta la înfrumusețarea pielii. De exemplu, Veraj. Este o colecție, vă rog să-mi scrieți cei care folosiți verajul, eu îl folosesc, este pentru ten matur și sunt foarte încântată. Este o colecție de produse naturale de îngrijire a pielii, evident, care sunt concepute pentru a hrăni și a hidrata pielea și, foarte important, doamnelor, reduce semnele îmbătrânirii. Avem cleanser, doamne, că nu-mi vine limba română, demachiant, da? Avem ser, avem toner și avem cremă de față, veraj. Apoi avem gama HD Clear, care vine, este potrivit pentru toate vârstele și vine în special pentru adolescenți și adulții tineri care se confruntă cu probleme ale pielii, cu imperfecțiuni, cu coșuri și știu și eu ce, da, știm foarte bine când fața trece printr-o perioadă hormonală. Apoi avem Essential Skin Care. Această colecție îmbină puterea uleiurilor esențiale și a extractelor din plante pentru a promova pielea curată și cu aspect sănătos. Ce produse avem aici? Avem cremă hidratantă anti-îmbătrânire, demachiant facial, cremă hidratantă, exfoliant revigorant, toner pentru reducerea porilor, serul de strângere, sistemul facial Reveal. Vă rog și aici să-mi scrieți cei care folosiți aceste minunății și să ne dați un feedback. Apoi, în sfârșit, pentru piele avem Doterra Spa. Avem formule speciale de uleiuri esențiale pentru gama Spa, pentru a-ți oferi o experiență absolut luxoasă din confortul propriei case. Această colecție include produse precum masca de nămol, detoxifiant Doterra, exfoliant de corp, gel de duș, unt de corp,
baton de baie hidratant, balsam de buze, loțiune de mâini cu tot felul, trandafir, cu citrus bliss, cu mai multe uleiuri. Bun. Așa cum uleiurile esențiale sunt utile pentru curățarea și înfrumusețarea pielii, ele pot fi folosite pentru curățarea, hrănirea și fortificarea părului. Utile pentru a promova un scalp sănătos, pentru a susține un păr moale și strălucitor și pentru a mirosi părul într-un mare fel. Și aceste uleiuri esențiale le incorporăm în rutina zilnică de îngrijire a părului. Beneficiile uleiurilor esențiale pentru păr, pe lângă curățarea părului și scalpului, uleiurile pot fi hrănitoare pentru firele de păr datorită proprietăților calmante. Pot ajuta la promovarea unui păr moale și strălucitor, ajutând în același timp la menținerea unor șuvițe cu aspect sănătos. În cele din urmă, uleiurile esențiale sunt foarte utile pentru curățarea, pentru fortificarea scalpului. Și aici avem cele mai bune uleiuri esențiale pentru păr și pentru scalp. Așa cum le vedeți, geranium, rozmarin, salvie, ylang ylang, diasomie, lemn de santal, titriul, mentă și mușețel roman. Dacă între voi sunt persoane care folosesc uleiuri pentru păr, în special, uite, rozmarinul este pentru creșterea părului, vă rog să-mi scrieți în chat să împărtășiți cu noi experiențele voastre. Văd că nu ne spune nimic, nimeni nimic pe chat. Aștept în continuare să fiți interactivi cu mine. Bun. Așa. Odată ce am ales un ulei esențial care ne aduce beneficii părului, sunt mai multe moduri de a incorpora uleiul în rutina zilnică de îngrijire. De exemplu, una dintre cele mai ușoare moduri de a ne bucura de beneficiile uleiului este să adăugăm câteva picături de ulei în șampon sau balsam. Astfel încât ne hrănește părul, ne curăță, ne înfrumusețează părul fără niciun efort suplimentar. Dacă vrei să ai șuvițe netede și strălucitoare, poți să combini câteva picături de ulei esențial cu 60-100 de ml de apă distilată într-o sticlă cu pulverizator și să pulverizezi pe vârfurile părului. Și iarăși ne amintim utilizarea în exces de ulei esențial în păr, în special la rădăcini, poate face ca părul să se simtă, să arate uleios. Și de aceea avem nevoie de o cantitate mică pentru a promova un păr sănătos cu aspect sănătos. După cum am spus și anterior, uleiurile le putem folosi și pentru un scalp sănătos și masăm, putem să masăm uleiurile direct în scalp, timp de 5-10 minute, o dată sau de două ori pe săptămână. Și din nou, nu vom avea nevoie de o cantitate mare de ulei pentru a experimenta aceste beneficii. Cel mai bun moment pentru a face acest lucru este chiar înainte de a merge la culcare. Masați uleiul în păr și scalp, spălați uleiul sub duș a doua zi dimineață, astfel încât părul să nu arate gras sau uleios. Aici iarăși avem o rețetă, o mască de păr. Uitați așa că am sărit-o. O mască de păr. Avem nevoie de două ouă, o lingură de miere, o lingură de ulei de măsline și 5 picături din uleiul minunat de geranium, atât de util pentru părul nostru. Ce facem? Amestecăm ouăle cu uleiul de măsline, adăugăm mierea și uleiul de mușcată și amestecăm până devine cremos. Apoi aplicăm masca de la rădăcină până la vârfuri, până la acoperirea completă. Punem o folie de plastic sau o cască de duș timp de 30 de minute și după aceea clătim cu apă caldă și șampon. Sigur că putem să punem aici oricare din acele uleiuri pe care vi le-am menționat anterior. Bun. Mergem mai departe. Pe lângă utilizarea uleiurilor esențiale individuale pentru a ne îngriji părul, putem încerca și unul dintre produsele doTERRA de îngrijire a părului cu infuzie de uleiuri esențiale din colecția Salon Essentials. Avem aici șampon protector, avem balsam cu efect de netezire, loțiune fixativ protectoare și ser de la rădăcină la vârfuri.
Apoi, pe lângă îngrijirea pielii și pe lângă îngrijirea părului, vorbim de îngrijirea orală. Este o parte foarte importantă pentru noi. Aceleași componente chimice care fac uleiurile utile pentru curățarea și calmarea părului și a tenului, de asemenea, sunt utile pentru menținerea dinților și a gingiilor sănătoase. Pentru că uleiurile au proprietăți puternice de purificare și de calmare. Le avem aici în cazul Dotera, în pasta de dinți, în apa de gură, în gumă și haide să le vedem. Beneficiile uleiurilor, deoarece au proprietăți de curățare atât de puternice, unul dintre beneficiile majore ale utilizării uleiurilor esențiale în igiena orală este că ele pot ajuta la menținerea curată a gurii, a dinților și a gingiilor. O gură curată este cheia, dragii mei, pentru o bună igienă orală, iar uleiurile esențiale pot face foarte ușoară curățarea gurii în doar câteva minute. Cred că cu toți avem nevoie să avem o respirație proaspătă, o sănătate orală, pentru că de acolo pleacă toată digestia. Și așa cum, în momentul în care sunt probleme, cum ar fi sângerări sau parodontoză sau tot felul de depuneri la nivelul cavității bucale, ne arată, indică că sunt semne unde nu este chiar sănătate 100%. Cele mai bune uleiuri esențiale pentru igiena orală le aveți aici pe ecran. Și haideți să vedem puțin despre ele. Atunci când alegem un ulei esențial pentru igiena orală, este important să alegem uleiuri de curățare răcoritoare care sunt evident aprobate pentru uz local și intern. Deoarece uleiurile vor fi în gură, este important să alegem uleiul care nu reprezintă o amenințare dacă este ingerat. Uleiurile esențiale de pe acest slide sunt unele dintre cele mai bune uleiuri pentru îngrijirea orală, pentru că sunt de curățare, sunt liniștitoare, sunt răcoritoare. Respectiv, cuișoare, scorțișoară, coriandru, și frunză și sămânță, fenicul, tămâie, helichrisum, ienupăr, lămâie verde, mentă și mentă creață. Bun, încorporarea uleiurilor esențiale în rutina zilnică de îngrijire orală este mai ușor decât credem noi. În primul rând, putem să adăugăm un ulei esențial care deține beneficii pentru gură sau pasta de dinți și facem o periere așa cum facem de obicei. Acesta este un mod simplu de a aplica uleiul pe gingii și pe dinți. Când ai terminat de periat, scuipi uleiul și pasta de dinți așa cum ai face de obicei și se clătește gura cu apă. De asemenea, putem să curățăm gura și putem să împrospătăm respirația, creindu-ne propria apă de gură cu ulei esențial. Pur și simplu combinăm uleiul sau uleiurile cu 60 de minute de apă, facem gargară și o facem timp de 30 de secunde și după aceea scuipăm în chiuvetă. Aici avem câteva sugestii despre modalitățile prin care noi putem încorpora aceste uleiuri. Apoi, avem și pasta de dinți cu albire naturală de la Dotera. Pentru a curăța gura, mai avem și biluțele de mentă pentru a ne împrospăta respirația. Și acest lucru ne bucură foarte tare. De asemenea, uleiurile le putem folosi și în timpul rutinei zilnice, la duș sau la baie, la bărbierit. Acum avem și ulei pentru barbă, știm foarte bine asta. Încă mai este promoția cu difuzorul Midnight, Pilot Midnight, unde avem și aftershave pentru bărbați. Avem deodorante cu mai multe arome, parfum, sigur avem o grămadă de uleiuri pe post de parfum, pentru unghiile de la mâini și de la picioare. Să știți că rețete mai multe găsiți pe Friends of Voice. Dacă nu sunteți în grup, vă invit acolo. Și sper că v-am fost de folos și de ajutor cu aceste informații. Și pentru că, uite, ne-am mișcat foarte repede, este ora 9, am să vă povestesc un pic și despre steaua strălucitoare a săptămânii, ca să-i spun așa, care este Bogo.
Bogo cumpere unul, primești unul, respectiv aici, în cazul nostru, cumpărăm 5 și primim chiar 11 dacă le luăm pe toate. Despre fiecare vom vorbi într-un alt Zoom, ce face fiecare ulei în parte. Mă bucur că am împărtășit cu voi cum putem să folosim uleiurile pentru corp și, și păr și piele. Monica Mureșan ne spune, folosesc toate produsele de îngrijire corporală, sunt extraordinare. Așa este, Monica. Cosmina ne spune, pasta de dinți și apa de gură unguar minunate. Să știți că eu nu mai sângerez de când folosesc pasta de dinți, sunt super încântată. Apa de gură unguar este wow, zice Anca Muntean, minunat. Vă rog pentru scalp cu mătreață, pentru bărbați, ce să combin? Titri, Mara Mariana, titri, arbore de ceai, pui două, trei picături în mână, în mâna de șampon și spală părul de două ori. Dacă nu vezi o îmbunătățire sau o scădere de tot a mătreții, atunci iei o dischetă și pui titri cu puțin ulei și faci exact ce ți-am spus. Masezi pe scalp până de seara și dimineața face duș. Și dacă repetă treaba aceasta, se poate să o să aibă rezultate foarte rapid. Ei, eu întotdeauna lucrez și din interior, pentru că mătreața poate să însemne mai multe lucruri, în afară de faptul că mătreața poți să faci atunci, de exemplu, când schimbi șamponul, că este o reacție a corpului, poți să faci atunci când digestiv lucrurile nu stau bine și atunci combinăm cu un probiotic și cu enzime digestive, chiar și cu LLV, dacă s-ar putea, adică punem un pic vitaminele la locul lor, astfel încât, pentru că, de exemplu, carența de vitamina A și carența de vitamina E sunt, ele ne dau uscăciunea pielii și poate și această mătreață. Bun. De o lună se văd rezultate, nu mai îmi cade părul, este mai ușor de azi. Yay! Din fericire, eu am foarte mult păr, nu a fost cazul niciodată în viața mea să trebuiască să-mi pun uleiuri pentru căderea părului, dar să știți că ele chiar funcționează și aveți foarte multe rețete și pe grupul Friends of Voice. Bună seara, eu folosesc șampon și balsamul, felicitări! Sunt consumator de OTEA, testez în fiecare zi și pot să spun că sunt fascinată de produse. Mă bucură foarte tare. Nicoleta ne spune, pentru stoparea căderii părului a folosit rozmarin, melaleu, capet, părmin. Cu succes. Am adăugat în șampon câte o picătură din fiecare. Sper că în mânuța de șampon, că în sticla mare, poți să pui liniștit mult mai multe picături ca să fie eficient. Super! Vă mulțumesc pentru împărtășire. Dacă aveți întrebări, da, promoția acestei luni. Pentru oricine își face cont nou, beneficiază de 50 de puncte gratuit, respectiv, să spunem, este un voucher de 50 de euro, de care poți să-ți iei alte uleiuri. Desigur că, mai repet, persoana care își face cont, indiferent de unde este, are șansa de a avea acces la școala de aromaterapie. Foarte mulți oameni primesc mostre, le testează, văd că funcționează și primul impuls este de unde să știu eu cum să le folosesc, îmi prind urechile, sunt foarte multe și mă tem că le iau degeaba și așa mai departe. Această www.școladearomaterapie.ro vine în întâmpinarea ta, este un cont absolut gratuit pe această platformă, condiția este să ai cont doTERRA și vine și îți arată absolut toate informațiile, ghidurile, reguli de blending, reguli de siguranță, ce face fiecare ulei în parte, cum să-l folosești. Da? Dacă îți dorești acest lucru, contactează-l pe cel care te-a invitat la acest webinar. Dacă aveți întrebări. După cum vedeți, eu m-am mișcat foarte repede, este 9 și 5. Vă ascult. Terazim, cât timp se poate administra fără pauze? Doamne, Terazim este unul din produsele mele preferate. Nu neapărat avem nevoie de pauză, să știți, pentru că enzimele digestive avem nevoie de ele ca de aer pentru a putea funcționa organismul în bună regulă. Respectiv, dacă suntem în deficit, atunci organismul nu mai produce enzime metabolice și care sunt mult mai importante pentru corpul nostru. Dr. Hill ne spune că ar trebui să înghițim Terazim zilnic. Să știți că eu înghit zilnic și mă simt foarte bine și nu avem nevoie de pauze decât dacă vreți voi. Întotdeauna mă mulez după așteptările omului. Sunt oameni care vin și îmi spun, mă tem că o să mă doară stomacul. Ei, dacă te tem că o să te doară, o să te și doară și atunci îți dau în măsura siguranței tale.
Dacă omul acela are o problemă, că ea nu se întâmplă nimic, dragii mei, tot ce este în plus se elimină. Însă enzimele digestive noi le luăm din crudități. Dacă sunteți vegan și mâncați doar crudități, puteți să faceți pauză. Altfel, fiecare se știe pe el cât mănâncă, câte crudități mănâncă pe zi și în funcție de asta, două, trei terazin pe zi vă ajută să aveți o digestie minunată, vă ajută să aveți o piele sănătoasă, un sistem digestiv sănătos, unde acolo stă imunitatea noastră și avem nevoie de asta. Da. Uite, vă scriu aici www.școaladearomaterapie.ro. Aici vă introduceți adresa de mail și vă setați o parolă, după care eu primesc mail în care sunt anunțată, eu verific dacă persoana are cont la doTERRA în echipa noastră și după care aveți acces. Da, Dorina zice că folosite în exces poate să dea pancreatită. Este foarte adevărat, Dorina, dacă vorbim de produse sintetice. În cazul nostru vorbim de produse naturale 100% și nu este cazul de niciun fel de pancreatită, pentru că știm foarte bine impactul produselor sintetice pe termen lung asupra corpului nostru. Da. Bun, dacă mai aveți întrebări, dragilor, haideți, cu curaj! Pentru dermatită de contact, sunt alergică la nichel, ce pot folosi? Păi, în primul rând, să nu mai pui nichelul pe tine, Monica, adică dacă este alergen. Dar dermatita de contact merge foarte bine cu tea tree, cu melaleuca. Să știți că în cazul uleiurilor, de multe ori, perseverența este cheia. Pentru că un produs sintetic, cum este un medicament, el poate că se mișcă mai repede pentru că el este sintetic și atunci este cumva mai agresiv, având și la reacții adverse aceeași agresivitate. Însă, la uleiuri trebuie să avem răbdare. N-ai mai pus și nu ți s-a mai vindecat acea dermatită. Atunci te sfătuiesc, nu știu de cât timp durează și cum este, te sfătuiesc să te duci și intern un pic cu niște probiotice, 3 ori una pe zi, pe Beasist, 10 zile, Terazim, 3 ori una pe zi, cel puțin 2 săptămâni, în paralel cu aplicarea, deci să mergem și din interior și din exterior, cu aplicarea de melaleuca, și de orice ulei de piele. Helichrysum, geranium, uleiule de flori, da, tot ce înseamnă lavandă, tămâie, adică poți să pui acolo, Monica, că tu ai destule acasă, să le pui, dar să iei și din interior ca să oprim puțin această reacție atopică. Da. Intoleranța la gluten și lactate, cu ce se poate sprijini? Este un subiect foarte interesant, pentru că nu știu dacă neapărat există aceste intoleranțe, că sunt mai mult tulburări, așa, sunt puțin dereglări ale organismului. Mergem pe probiotic obligatoriu, nu știu dacă Nicoleta Mihai este vorba de copil sau de adult, sau dacă într-adevăr aceste intoleranțe sunt testate sau doar presupuse. Și aș recomanda un detox, repet, depinde dacă este vorba de copii și de adult, un detox de o lună de zile și după care să continue cu probiotice și cu Terazim și cu LLV. Să continue și cu siguranță pentru adult, atunci merge Clizeristor și cu siguranță, da, discuția e mai lungă pentru că nu știu nimic de simptome, nu știu dacă dorește să mănânce gluten sau ce se întâmplă. Am văzut și cazuri în care copilul avea muci și doctorul i-a spus că e intolerant la lactoză. Adică, mă rog, se știe că lactoza influențează mucusul din plămâni și din, dar nu știu, a fost așa un diagnostic pus destul de superficial. Și nu am avut neapărat încredere că este așa sau nu este așa. De asta vreau să văd niște analize. Eventual poți să mă contactezi, Nicoleta, în privat ca să putem să stabilim foarte clar ce putem să facem. Da. Super. Bun, dacă nu mai sunt întrebări, uite, mai avem aici de la Simona pentru copil cu alergii, lapte, grâu, pui, simptome scaune cu mucus și dermatită. Câți ani are copilul, Simona?
Așteptăm să ne scrie. Dar deja alergiile astea, dragii mei, au o cauză emoțională, nu știu cum să spun treaba asta. 2 ani și 4 luni, da. Deci am nevoie să văd acolo care este, ce se întâmplă între părinți. Ce neînțelegere este acolo, pentru că există o neînțelegere, motivul pentru care copilul face așa este natura emoțională. Nu ai cum, ok, îți găsește la lactoză, dar la grâu, la pui, adică nu există, toate bolile au o cauză emoțională. Iar la acel copil există o tensiune în familie, certuri, nu știu, se întâmplă ceva acolo. Desigur că o să vin să acopăr și medical cu PB Assist Junior un plic pe zi și mergeți cu el așa o săptămână, o săptămână pauză, iar o săptămână, iar o săptămână pauză. Și ținut sub urmărire, de asemenea și recomand și un comprimat masticabil de A20 și o linguriță de 2,5 ml de IQ Mega. Asta pe termen lung și trebuie monitorizat și asta din nou este o discuție mai lungă, repet, pentru că trebuie acoperit și partea emoțională și un difuzor în acea casă unde se meargă și lavanda și menta și lămâia, uleiurile pentru alergie. Zengesc pe burtică, zengesc în tălpi și m-aș duce și pe sinfonia celulelor digestivă. Câte o picătură din fiecare, sinfonia digestivă, odată la 3 zile, ca să vedem, să monitorizăm, pentru că nu știm acolo, dacă nu știu mai multe detalii, atât pot să vă spun. Bun, cu drag, cu drag, Simona, așa, rinită, dacă un nas înfundat, când o nară, când cealaltă. Odată, Mara Mariana, dacă nu există, o secundă, vă rog. Îmi cer scuze, eu sunt într-o cameră de hotel, sunt la Cluj cu copilul meu și uite că mai bate lumea la ușă. Da. Da, să revenim. Pentru rinită, în primul rând, uleiurile care ne eliberează nasul. Care sunt astea? Ia spuneți-mi voi. Aștept să-mi spuneți voi care sunt uleiurile care ne eliberează nasul. Nu mai zic nimic până nu sunteți aici cu mine. Aerul, bravo Irina, bravo Irina, aer. Ulei de respirație, are cardamom, dafine, eucalipt, mentă, lămâie. Zengest, zice Raluca, eucalipt, mentă, aer, așa este. Bravo, fetelor, mulțumesc pentru susținere. Deci, în primul rând, ne asigurăm și inhalăm din palmă sau punem pe nas, pe șaua nasului, pe aripile nasului. Iar dacă ar trebui să găsim și cauza acestei rinite și dacă este pe fond alergic, pentru că, uite, imediat vine și ambrozia, sau putem să acționăm și din interior cu ceea ce noi numim bomba de imunitate, respectiv tămâie, lămâie, oregano, ongoar și titri, câte 2 picături din fiecare, dimineața și seara, să merge 10 zile ca să putem să eliminăm eventual virus sau eventuală inflamație din local acolo. O cauză trebuie să aibă. Da. Daniela zice pentru balonări la stomac, beau apă și zici că sunt însărcinată, cunoaștem, am pățit și noi de astea, parcă avem o burtă în plus. La balonări, cauzele pot să fie foarte multe. În primul rând, poate că fierea nu funcționează cum trebuie. În al doilea rând, s-ar putea să nu avem enzime digestive, s-ar putea să nu avem probiotice și atunci venim și intervenim. În primul rând, pentru balonări, avem uleiul de digestie, Zengest se numește, cu fenicul, anason, chimen, coriandru, tarhon, mentă, toate plantele bune pentru burtica noastră. Punem în mână 2-3 picături, punem ulei purtător, masăm pe burtă sau bem 2-3 picături în apă și se duc balonările. Ideea este să găsim și cauza. Să găsim și cauza. Nu știu de unde ești, Daniela, poți să mă contactezi în privat, să te punem în legătură, să vedem, poate să-ți facă cineva un zito ca să vedem cauza, motivul acestei balonări. Dar este clar că este un dezechilibru la nivel digestiv, începând de la gură și terminând
în partea cealaltă, trebuie undeva să facem o curățare, o detoxifiere, să punem enzimele la culori, probioticele și cu siguranță că nu o să te mai balonezi. Un alt factor care balonează sunt tot felul de micotoxine, de ciuperci, de lucruri pe care le mâncăm și rămân acolo cantonate acest fungi la noi în burtă și ne dau aceste balonări. Da. Bun. Dragilor, cam atât pentru seara aceasta.